Bună seara și bine v-am găsit, stimații telespectatori, la emisiunea Reflector Analitic. Pentru ediția de astăzi ne-am propus să discutăm despre rezultatele alegerilor locale desfășurate în municipiul Chișinău și Bălți și despre așteptările pe care le-au avut cetățenii și până la urmă raportate la datele pe care ne le-a oferit CECO. Salut prezența în studio a lui Sergiu Nazaria, doctor habilitat, profesor universitar, bună seara și bine ați venit. Și Roman Mihăieș, analist politic, bine ați venit la Reflector Analitic. Bună seara. Domnule Nazaria, unele erau datele barometrului de opinie publică, a diferitor sondaje de opinie și alta ne-a demonstrat realitatea. Până la urmă, din cei doi care urmau să iasă în cel de-al doilea scrutin, până la urmă s-au dovedit că domnul Năstase și domnul Ceban au fost cei care au acumulat cel mai multe voturi. Cum se explică acest lucru? Ce se întâmplă cu sondajele de opinie? Eu niciodată nu m-am ocupat de sondajele de opinie și nu sunt specialist în ceea ce privește tehnologia. Deci de elaborare pot lămuri, și... Da, nu vă pot lămuri din ce cauză n-au depistat corect opiniile alegătorilor. Sau lucrul ăsta nu l-au făcut profesionist, posibil, sau poate că intenționat au vrut să joace în favoarea unui careva din candidați, eu bănuiesc în favoarea doamnei Silvie Radu, pentru a-i convinge pe alegători că mei biru în primul tur, ca minimum ea iese prima după rezultat, dacă nu biru în genere. Deci lucrurile s-au dovedit altele. În opinia mea, posibil că nu toți vor fi de acord cu mine, dar opinia mea, alegătorii noștri au dat dovadă de maturitate politică la alegerile respective și n-au votat-o pe doamna Radu, deoarece ea este legată, iarăși lucrul ăsta poate nu este direct declarat, dar oamenii înțeleg, ea este legată de figura lui Plahotniuc, de Partidul Democrat, cu toate că s-a prezentat ca o persoană independentă și oamenii asociind-o cu figura lui Plahotniuc, care are o imagine negativă în societate, deci n-au votat-o. Da, domnule Mihăieș, punctul dumneavoastră de vedere, de ce toate sondajele ne prezentau pe Ion Ceban și Silvia Radu? Până la urmă, cetățeanul, când a intrat în cabina de vot, a făcut alegerea pe care a considerat-o dânsul cea mai reușită. Bine, până la urmă, faptul că Ion Ceban a venit în turul 2 este explicabil. Partidul Socialiștilor are în municipiul Chișinău, așa cum a avut cândva Partidul Comuniștilor, susținerea electoratului de stânga și pro-rus. Aici putem să vorbim de o cifră de la 40% care se vede constant cam în toate alegerile. Pe când între Silvia Radu și Andrei Năstase s-a dat o luptă pentru turul 2 în care la început Silvia Radu era avantajată și arătau sondajele circa 30% pentru Silvia Radu și circa 15-18% pentru Andrei Năstase. Însă, surprinzător, de exemplu, pentru mine, Silvia Radu și echipa ei de campanie au refuzat să facă campanie electorală. Ea nu s-a prezentat la dezbateri, ea nu s-a dus la talk show-uri, nu a făcut publicitate stradală, nu a mers la întâlniri cu electoratul și nu a avut niciun staff care să lucreze pentru ea în teritoriu. Repet, asta este o gravă greșeală care a dus la scăderea de la 30% la circa 80%, pentru că oamenii trebuie să mobilizați în fiecare zi, trebuie să apară în fiecare zi, mai ales în campanie când se dau bătăliile cele mai mari, când tensiunea e foarte mare și iar atacată din toate părțile, ea practic nu avea replică la acele atacuri. Domnule Mihăieș, dar acum pentru turul 2, iată chiar mi-am notat aici, ar fi corect să facem suma PLDM, Partidul Demnitate și Adevăr, PAS, în legătură cu personalitatea lui Andrei Năstase? Sigur că aceste trei partide care l-au sunat pe Năstase plus Partidul lui Usatăi, pentru că să nu uităm că, chiar dacă n-a spus-o deschis, dar Partidul USAT l-a susținut pe Andrei Năstase și partidul nostru nu a avut candidat la Chișinău. Candidatul lor mascat, să zicem așa, a fost Andrei Năstase. Așa că dacă la Andrei Năstase am rezolvat cel de 31%, 5% minimum sunt al lui USAT, care cu o zi înainte a ieșit la televiziune și a spus că nu votați cu Ceban și cu Silvia Radu, a dat de înțeles că unicul candidat care nu este controlat de putere este Andrei Năstase și votați cu el. Da. Și din informațiile mele, da, ei s-au mobilizat exemplar, partidul nostru 5% a lui Andrei Năstase și le va da în continuare. Deci el are o bază mai largă electorală decât una strict de dreapta. Dar nu e logic să facem o sumă pur și simplu aritmetică?
Noi putem să încercăm să presupunem că o parte din electoratul doamnei Silvia Radu va merge spre Ion Ceban, da, iar o parte mai mică, semnificativ, va merge spre Andrei Năstase, pentru că majoritatea electoratului care a votat pentru Silvia Radu este cu simpatie pediste. Asta este adevărat lucrul ăsta. Și pediste, normal că nu-l iubesc pe Andrei Năstase. Și din punctul meu de vedere, asta și puțin îl avantajează pe domnul Ceban, pentru că la cele 40% o bună parte din cei care au votat cu Silvia Radu, chiar dacă ea nu îi va îndemna să facă lucrul ăsta, nu vor vota cu Năstase. O parte poate vor sta chiar și acasă. Domnule Nazaria, vorbeam despre ceea ce se întâmplă pe dreapta. Ce se întâmplă atunci pe stânga? Mai poate acumula candidatul PSRM alte voturi de la alte segmente ale oamenilor indeciși? Nu, în principiu eu sunt de acord cu analiza făcută de domnul Mihăieș referitor la rezultatele. Da. El m-a completat probabil pe mine. V-a citit gândul, da? Nu. În orice caz nu m-a combătut ca mine. Da. Da, dar ceea ce a spus mie lui referitor la insuccesul doamnei Radu e corect. Ea nu a fost atât de activă cum era de așteptat, într-adevăr. Dar totuși eu cred că cauza principală că ea n-a trecut în turul 2 este ceea ce am spus eu. Dar nu neg și nu e tot dreptat și domnul Mihăiaș. Acum, referitor la perspectivele lui Năstase și a doamnei... Ceban. Da, a lui Năstase și a domnului Ceban. Eu cred că, uite, în primul rând, electoratul unionist care a votat pentru Codreanu și pentru... cum îl cheamă? Munteanu? Munteanu, da. O să voteze pentru Năstase în turul 2, dacă va ieși la alegeri. Posibil o parte din ei să nu iasă. Și asta este. Dar cred că majoritatea o să iasă și o să-l voteze pe Năstase. Asta e rezerva lui Năstase. Electoratul doamnei Radu, mi-e greu de spus. El se va împărți? În ce proporție se va împărți? 50 la 50? Sau spunem 55 la 45 în folosul cuiva? Deci, iată, aici este momentul principal și aici trebuie să de făcut sondaje. Eu nu pot să răspund la întrebarea asta. Dar iarăși sunt de acord că o bună parte din electoratul doamnei Radu este totuși electoratul de centru-stânga și care nu prea îl simpatizează pe Năstase și în genere partidele de dreapta. În sensul ăsta, potențialul lui Ceban este favorabil, dar iarăși depinde de faptul cum se va realiza. Deci, probabil, dumneavoastră mai aveți acolo niște întrebări. Da, eu vreau, domnul Hirsch, o clipă, vreau să mai aflu de la dumneavoastră, domnule Nazaria. Domnul Leancă și Partidul Unității Naționale au spus că îl susțin deschis pe domnul Năstase. Cum se explică acest lucru? Păi, el este, cu toate că este în coaliția guvernamentală, dar Leancă este flancul drept, ideologic, careva e mari divergențe între Leancă și Năstase nu sunt, cu toate că ei între ei nu se împacă, asta e evident. Deci, posibil că Leancă a fost influențat și din afară pentru a-l susține pe Năstase, dar eu nu cred că Leancă este așa o autoritate astăzi, să aibă careva influență serioasă asupra electoratului. Da, dar asupra lui PUN și a PD-ului, PUN îmi iată semn de egalitate? E un satelit a PD-ului, ca să fiu așa foarte exact. Cum îl vedeți dumneavoastră? Eu îl văd ca satelit, da. Partidul Leancă îl văd ca satelit. Domnule Mihăieș, Dar iarăși, electoratul Leancă și electoratul PD-ului sunt electorate diferite. Da. Sigur că PD-ul în ultimii 2 ani, după 2016, trebuie să atragem atenția, s-a deplasat spre centru-dreapta foarte clar a eșecherului politic, cu riscul de a pierde o parte din electoratul din centru stânga, încercând să vină peste electoratul PLDM-ului. Să vedem cât îi va reuși chestia asta, pentru că astăzi vedem că PD-ul este un partid care susține o guvernare care are probleme cu Federația Rusă, există și dosarul domnului Plăcătniuc în Federația Rusă, penal, ceea ce arată că Federația Rusă este ostilă acestui guvernări. Și nu putem să spunem că e un guvern sau un partid de centru stânga sau prorusesc. PD-ul în 2 ani s-a schimbat fundamental retorica, și-a schimbat fundamental comportamentul. Este un partid care se prezintă ca principalul partid pro-european astăzi în Republica Moldova. După căderea PLDM, așa aici trebuie să facem toate analizele care s-au avut până acum, trebuie să le redactăm anume din aceste considerente. Chiar dacă Silvia Radu a avut o susținere
din punctul meu de vedere, mai largă decât electoratul PD-ului. A fost și o parte din electoratul lui Ion Ceban, și asta au spus sociologii. Silvia Radu a prins cam de peste tot câte o leacă. El s-a prezentat ca un candidat independent, s-a distanțat de PD, a făcut o declarație dure anti-PD și anti-Plahotniuc. Da. Ea a încercat să joace pe ceea ce se numește independentul, forța a treia, susțineți-mă pe mine că nu sunt de partid. Și o mare parte au crezut în ideea asta. În ce ține de rezervele electorale, foarte mult depinde și de prezența la vot. Prezența mică la vot va favoriza candidatul de stânga, este evident. Pentru că cei care votează pentru Ion Ceban sunt preponderent pensionari, nostalgici pentru Rusia, pentru relații foarte bune cu Rusia. Iar de stânga este mai disciplinat. Lucrul ăsta se cunoaște. Dacă Andrei Năstase și echipa lui, staful lui, vor reuși să crească cumva interesul pentru alegeri, să vină peste 40% la vot, atunci va apărea șansa lui să câștige în turul 2. Șansa lui Năstase, din punctul meu de vedere, stă în mâna unui uniști. Din ce cauză? Domnule Mihăieș, dar până la urmă, reieșind din ceea ce spuneți dumneavoastră, iată, candidatul PSRM ar trebui să-și schimbe retorica discursului politic pe care îl are pentru a prinde angloban mai multe pături sociale? Ion Ceban are o soluție câștigătoare, dar nu știu dacă o să o facă. Dacă el mâine dă demisia din PSRM și se dezice de programul politic al PSRM și se dedică doar orașului și spune, oameni buni, eu sunt candidatul, orașul începe cu Chișinău, nu o să integrăm Chișinău nici în România, nici în Rusia, vreau să rezolv problemele voastre. Votați-mă și atunci s-ar putea ca la nucleul dur de 40% să adere o mare parte a electoratului care a votat-o pe doamna Silvia Radu și electoratul care nu s-a prezentat în decizii. Deci el trebuie să-și mărească bazinul electoral cu circa 3% ca să aibă garantat o victorie clară asupra unui stat în nici cauză. Pentru că toate, dacă ne uităm în istoria alegerilor de municipiu Chișinău, atât Țirea Maxim Mărăchean, cât și Dorin Chirtoacă, au câștigat alegeri inclusiv când era Borodin foarte puternic. Deci Chișinău are o rezervă de plus 5% pentru electoratul pro-european și pro-românesc, care întotdeauna a bătut stânga. Și în cazul lui Ion Ceban, victoria nu e asigurată, nu e garantată. Da. Pentru că s-ar putea întâmpla ca să mobilizeze tineretul și electoratul unionist. Cred că Băsescu a început să lucreze pentru Năstase și rest, și Șadaru și restul tot. Și dacă se întâmplă chestia asta și electoratul unionist vine la vot, Ceban pierde la 2-3% distanță de Năstase. Repet, Ceban are o singură soluție. Părăsirea Partidului Socialiștilor și declararea ca candidat al tuturor. Dacă reușește chestia asta, are șansă să câștige. Dacă rămâne în PSRM, acum, cred că o să documentăm chestia asta, o să piardă 1 sau 2% în fața lui Năstase. Domnule Nazarian, este pentru prima dată, cel puțin din câte cunosc eu, în istoria Republicii Moldova, când un candidat independent ajunge ca să acumuleze un număr impunător, hai să spunem așa cum este, de voturi. Că este cineva, un partid în spate, iarăși cunoaștem fiecare dintre noi lucrul ăsta. Dar până la urmă s-a legat, nu știu, o ecuație cu două necunoscute. Vroiam să ajungem aici și să analizăm această interdependență. Pe de o parte vorbim despre Partidul Unității Naționale, care am zis, punem semn de egalitate și îl considerăm un satelit al PD-ului. Până la urmă PD-ul nu a dat o reacție oficială și astăzi, atunci când l-am contactat pe purtătorul de cuvânt al PD-ului, domnul Gamurari, ca să-l întreb, partidul pe care îl reprezintă, pe cine susține în viitoarea campanie pentru alegeri locale în următoarele două săptămâni, domnia sa ne-a spus că în cadrul partidului nu există o poziție uniformă. Asta ne-ar lăsa loc să credem că îl poate susține și pe domnul Ceban? Cum ar trebui să înțelegem? Sau este exclus din start lucrul ăsta? Nu, până acum toate declarațiile care le-au făcut la nivel oficial, oficialitățile Partidului Democrat erau antisocialiste, în orice caz împotriva Partidului Socialist, împotriva lui Dodon. Da, dar relațiile PD și cu domnul Năstase nu au fost niciodată prea au fost amicale. Au fost și mai dușmănoase. Da. Da. Deci, în sensul ăsta, mi-e greu să judec, să intru în pielea pediștilor, mai degrabă domnul Mihăieș îi cunoaște mai bine. Domnul Ciobotare astăzi a exprimat foarte corect, foarte clar. A spus că PD-ul nu a avut candidat în aceste alegeri și nu va susține niciun candidat, va face consultări cu cetățenii. Probabil că dar care, domnul Nazaria, dar care a fost logica acestui partid ca să nu își înainteze niciun candidat? Chiar s-a epuizat aceste resurse umane pe care le are partidul? Păi noi deja am vorbit la tema asta, că cei mai bune soluții pentru ei au fost cei pe care ei au mers. Să susțină un candidat independent, fie de după culise, cum s-a făcut.
Și faptul că doamna Raduș s-a declarat candidată independent, eu cred că nu pe tare pe mulți i-a dus lucrul ăsta în eroare, că votăm pentru candidat independent. Da. Toți înțelegeau, sau în orice caz, majoritatea oamenilor care au spirit critic, analitic, înțelegeau că în spatele ei stă Plahotniuc. În orice caz, chiar comunicând cu colegii mei, cu vecinii, cu oamenii uneori, ascultând în troleibus ce vorbește lumea, toți înțelegeau că în spatele ei este Partidul Democrat și Plahotniuc. Deci în sensul ăsta eu n-aș spune că Partidul Democrat a mers la alegeri fără candidatul lor. Ei au avut candidatul lor. Nu le-au reușit. Acum, referitor la rezervele lui Ceban, eu n-aș fi atât de categoric afirmând că ieșirea lui Ceban din partid acum va schimba în favoarea lui, îi va adăuga câteva procente. Posibil că îi va adăuga câteva procente, dar unde e garanția că nu va pierde el câteva procente, poate și mai mult chiar? Aici vreau să fiți atenți. Nu sunt 10 candidați, sunt 2. Și eu nu pot să cred că toată PSRM va vota vreodată cu Andrei. Nu, asta e exclus, de acord cu dumneavoastră, dar poate să nu iasă la alegeri. Bine, depinde de motivare. Eu cu dumneavoastră îs și de acord. Și totodată nu știu dacă până la urmă sunt de acord. Deci eu sunt de acord cu dumneavoastră că el poate să câștige 2-3%, dar nu sunt convins că nu va pierde mai mult din rândurile celor care deja au votat pentru el. Eu aș spune altfel, el trebuie să procedeze. Deci ceea ce el nu a făcut-o, în orice caz eu n-am observat lucrul ăsta, dar dacă n-am observat-o eu, mă corectați dumneavoastră, dar probabil și alți oameni n-au observat lucrul ăsta la el. El s-a bazat doar pe echipa de partid. Și toată propaganda a făcut-o bazându-se doar pe echipa de partid. Iar aici eu vă dau dumneavoastră dreptate, domnul Mihaiș. Eu cred că și asta e boala nu numai a socialiștilor, adică a lui Ciobanu și a socialiștilor. Asta e și boala comuniștilor, asta e și boala și altor forțe de stânga. Ei întotdeauna s-au bazat doar pe echipa de partid și pe oamenii din cadrul partidului. Forțele de dreapta, în sensul ăsta, procedează mult mai deștept. Ei când iese la alegeri sau în careva alt proiect îl propun, ei vin cu o mulțime de oameni competenți din afara partidului propriu sau chiar din alte partide. În sensul ăsta, Ceban ar trebui să demonstreze electoratul vrei. Eu nu sunt, da, pe mine m-a înaintat partidul. Și aici eu îi dau dreptate, domnul Mihaiș. Eu sunt candidat de partid. Dar gata! Uite, din momentul de astăzi sau din momentul de ieri, eu sunt om al Chișinăului. Și în sensul ăsta, el trebuie să vină cu o echipă de oameni competenți din afara partidului, din diferite domenii ale vieții noastre orășănești. Și din infrastructura orășănească, economia, drumurile, arhitectura, din sfera umanitară. Păi ăștia nu sunt oameni de partid. Da. Eu sunt candidatul Chișinăului, dar nu a Partidului Socialiștilor. Domnul Mihaiș, țineți minte acest gând al dumneavoastră și vreau să mai comentați. Astăzi, cel puțin oficial, domnul Ceban a invitat la o discuție publică pe domnul Năstase în scoarul catedralei și domnia sa nu și-a făcut prezența. Nu ar fi trebuit să ne îmbătăm cu apă rece de la bun început pentru că mulți dintre noi intuiau că nu se va prezenta sau este până la urmă un pas înapoi făcut în această campanie? Cum trebuie să descifrăm? Eu am văzut ce a declarat staff-ul lui Năstase, deci ei consideră că ei au tactica lor și nu trebuie să răspundă la aceste chemări. Din punct de vedere tactic, Năstase are o temere că să nu încaseze vreo lovitură sub centură de la Ceban, să-și piardă din electorat, pentru că așa cum au calculat ei și se prezintă lucrurile în prezent, Năstase are undeva 1 sau 2% în turul 2 peste Ceban și vă spun de ce. Pentru că partidul nostru nu o să voteze cu Ceban, o să voteze cu Năstase. Toată dreapta plus partidul nostru o să 53% undeva. Repet, partidul USAT-ei o să conteze foarte mult în contabilitatea asta. Și dacă partidul Năstase la prezidențiale, partidul USAT la prezidențiale a votat pentru Dodon, aici deja se schimbă lucrurile. USAT este prieten cu Năstase și eu știu din sursele mele din partidul nostru că ei o să voteze toți unul ca unul, acolo ca secta. O să voteze toți unul ca unul cu Năstase. Și problema, handicapul ăsta trebuie să rezolve Ceban. Ceban astăzi este perdant cu 2-3%. Și de asta eu și-am spus. Unica lui șansă să iasă din PSRM să-și alăgească bazinul electoral. Dacă nu face chestia asta,
Și dacă prezența la vot o să fie în medie, zic că 35-40%, el pierde. Domnul Mihai, și țineți minte acest gând. Alo, bună ziua! Este în legătură telefonică domnul Slusari? Alo, bună ziua, domnule Slusari! Da, bună ziua! Sunt Vlad Madan de la Accent TV. Noi avem o întrebare către dumneavoastră. Astăzi, în cadrul emisiunii Reflector Analitic, discutăm despre turul 2 de scrutin. Și vreau să vă întreb, care este poziția partidului pe care îl reprezentați raportat la această invitație a domnului Ceban de a participa la dezbaterile publice în scoarul Catedralei? Ori astăzi, domnul Năstase nu și-a făcut prezența. Dar n-ați citit această poziție ieri? Trebuie să repet acum, vă repet, nicio problemă. Spuneți, care este esențialul? Vor ieși reprezentanții domnului Năstase? Nu este, nu sunt socialiști și nu este Plăhătniuc cei care ne facă agenda nouă, ne facă agenda Platformei Dumnezeu și Adevăr. Dar cetățenii au dreptul a intra în contact direct cu cel care urmează să îi reprezinte. Nicio problemă. Noi am participat la toate dezbaterele organizate de către mass media. N-am omis nicio dezbatere. Vom urma mai departe de aceeași tactică și vom participa la toate confruntările electorale. Domnule Slusar, dar de această dată sunt doar doi candidați. Este vorba de un tur final, am spus. Organizați dezbateri, venim și la postul dumneavoastră de televiziune și vorbim. Nu e nicio problemă, dar nu suntem noi la cheremul lui Ivan Ciban și să venim atunci când vrea el. Să pune poftă în cui. Să ocupe, lasă eu să raporteze la oameni ce au făcut 3 ani la Consiliul Municipal. Da, spuneți-mi, vă rog, atunci când, iată, în campania celui de-al doilea scrutin, majoritatea partidilor și-au exprimat într-un fel sau altul simpatiile, pe cine vor susține și de ce. Dumneavoastră, la nivel de partid, ați purtat ceva negocieri cu Partidul Democrat? Care este starea de lucruri raportat cu democrația? Noi niciodată n-am purtat și nu vom purta negocierile cu Plăhătniuc. Și implicit cu Partidul Democrat atâta timp cât el este controlat de dânsul. Aici punctul... Nicio susținere, nicio alianță nu poate fi vorba, da? Poftim? Nicio susținere, nicio eventuală, nu știu, alianță, iau în ghilimele de rigoare. Noi avem nevoie de susținerea oamenilor. Prima miza noastră este susținerea locuitorului Chișinăului. Și niciodată nu vom intra în negocieri sau târguri cu cel care a capturat țara și care controlează pe candidatul Ivan Ceban. Domnul Slusar, ultima întrebare, cred că în această intervenție telefonică. Ne spuneți, vă rog, astăzi în cadrul acestui briefing, nici nu știu cum să-l numesc, susținut de domnul Ceban, am văzut că există mai multe întrebări care vin din partea cetățenilor. Partidul pe care îl reprezentați va ieși cu asemenea briefing-uri chiar cu singurul candidat sau cu domnul Năstase în stradă ca să răspundă întrebărilor? Eu nu știu dacă dumneavoastră ați urmărit campania electorală a lui Andrei Năstase până la primul tur. Noi, practic, fiecare zi am ieșit la acțiuni publice, am făcut câte mai multe evenimente, de mai multe ori am discutat în suburbii, în curțele orașului cu oameni și am răspuns la sute de întrebări a locuitorului Chișinăului. Probabil că prin asta și avem acest rezultat relativ bun. Iată de ce noi nu avem nevoie să repetăm, să plăgăm pe cineva. Noi avem linia noastră, strategia noastră și nu este exemplu Ion Ciban pentru noi. Astăzi chiar și reprezentanții diferitor instituții media încercau ca să acorde câteva întrebări ambilor candidați și ca să vadă cum reacționează în mod direct. Eu vă mulțumesc, domnule Slusar, vă aștept eu și în studio. Eu am posibilitatea să facă acest lucru dacă vor organiza dezbateri. Da, eu vă mulțumesc. Dezbateri dacă organizează Accent TV, nu e nicio problemă. Eu vă mulțumesc frumos, domnule Slusar, vreau să cred că veți da curs și invitațiilor noastre de a participa la emisiunile postului nostru de televiziune. Revenim în studio, domnilor invitații, am auzit poziția domnului Slusar, care s-ar părea că este una tranșantă. Domnul Năzaria, cum trebuie să decodificăm mesajul celor de la DA? Vedeți că eu, de exemplu, am poziția mea. Da. Eu întotdeauna am fost pe flancul stâng, am votat întotdeauna pentru partidele de stânga și candidații de stânga. De aceea, prezența sau neprezența candidatului de dreapta la... Dar nu este un partid de dreapta, apropo, și putem să discutăm puțin pe tema asta. Eu și statutul lor. Eu statutul lor am citit, apropo. Putem să discutăm. Ei sunt pro-totalitate, ei nu sunt pentru unire cu România. Putem să discutăm, nu sunt probleme.
Deci e una declarațiile și alta trebuie să luat asta în considerație. Mă rog, spuneți. Noi suntem un partid clasic de dreapta. Este un partid mai degrabă de centru, statualist. Bine. Care da. Poate să colaboreze și cu stânga și cu dreapta. În orice caz, dacă îmi permiteți să termin, gândul pe urmă noastră, da. Deci eu sunt de acord cu dumneavoastră că el e mai degrabă de stânga, dar pentru electoratul de dreapta, hai să spunem așa, pentru electoratul de stânga, pentru electoratul de stânga, el este un partid de dreapta sau de centru dreapta. Poate mai corect. Aduceți aminte că PPD-ul și Andrei Năstase au fost în piață și cu domnul Dorvon și cu Usatăi. Evident. Păi atunci... De asta spun că asta nu e un partid clasic. Domnul Micăieș, în piață, la toate acțiunile de protest, am fost și eu personal. Nu, zic de partide. Deci susținându-i pe toți cei care au protestat împotriva guvernării. Deci în cazul dat, oamenii care au ieșit în piață, inclusiv și partidele care au ieșit în piață, n-au ieșit în sensul să apere platforma strict de partid. Ei au ieșit pentru a da jos guvernarea. Ok. Scopul ăsta era. Dar sunteți de acord că PPD-ul e capabil să colaboreze cu stânga sau nu, politic, în anumite momente istorice? Alte partide din afară de PPD-a... probabil ar fi flexibil și... Alte partide din afară de PPD-a n-au fost în piață. Mi-e greu să afirm. Da. Sunt sau nu sunt... posibil că Năstase, da. Cred că Maia Sandu nu. Deci, dar Năstase fără Maia Sandu... Tot dar același Slusar, el nu este un politician de dreapta. Da, Slusar este mai degrabă un politician de centru-stânga. Dar vedeți că intrând în echipă deja tu nu mai ești liber, tot na îți conformezi linii generale a echipei. Deci din toată gașca care la conducerea partidului PPD, eu nu văd figuri de dreapta acolo. Sliusa e de centru stânga, domnul Pavlovski, centru stânga, care vicepreședinții partidului. Domn Mihăieș, dar odată ce zicem un anumit partid, mai identificăm individul sau identificăm pe ansamblu, ținând cont de doctrină, așa ne-ar spune foarte. PPD-ul este un partid care a colaborat cu stânga în multe momente politice. Doar în protestele împotriva regimului Plahotniuc. Iată aici, au colaborat eficient, la un anumit moment. Și iarăși, nu din start a fost colaborat. Și asta e un partid împotriva unirii cu România, e un partid statalist și au statut scris chestia asta. În orice caz, una și scrie în statut și e alta cum procedează. În orice caz, în declarațiile lor, ei nu sunt categorici împotriva unionismului. Bine, asta este altă. Ei au o tactică așa, joacă și cu de asta am spus de centru. Eu n-am spus de centru stânga. Dar pentru... aici încă o dată vreau să mă repet. Domnul Mihăieș, pentru electoratul de stânga, de exemplu pentru mine, personal, pentru mine, dar și pentru toți cunoștuții mei, mare diferență ideologică și politică, nu vorbesc de aspectele morale și de anumite comportamente politice curente, de conjunctură concretă, dar eu vorbesc în principiu. Deci pentru mine nu există o careva mare diferență între Năstase, Maia Sandu și, de exemplu, și la Șleancă. Înțelegi? Ei sunt dintr-o echipă pentru mine, dintr-un aluat făcut. În anumite situații joacă în mod diferit. Iată, domnul Nazaria a anticipat o întrebare de-a mea. PPDA este iarăși pune în semn de egalitate cu PASO? Nu, desigur, Haideți, Sfânt Corect, că dacă noi dacă nu vedem nuanțele, nu e bine. Ca să nuanțăm lucrurile. Politica contează foarte mult nuanțele. PAS niciodată nu o să asocieze cu USATE sau cu altcineva. PAS este un partid mai românesc și mai de dreapta decât PPD. Asta e foarte clar. Corect. Asta este o are importantă a fostului PRDM condus de Filat, e în PAS acum. În frunte cu Maia Sandu, care a fost ministru în guvernul Filat. Dar la un moment dat creau impresia că vor funcționa. Năstase și cu Țopie. Este complet altă mâncare de pește. Nu uitați că Victor Țopie a fost ministru în guvernul Voronin. Eu vreau să vorbim pe dovezi, nu vreau să mint aici pe nimeni. Deci sunt oameni care au o anumită viziune de dreapta. El a fost invitat în guvern ca tehnocrat, totuși, nu ca nu din considerente ideologice. De acord, dar un bun român ar fi refuzat orice ofertă. Da, sunt de acord aici. Asta am în vedere. Absolut înțeles. De acord. Deci sunt oameni... Cum și un bun socialist comunist refuză de a colabora în cadrul unui guvern de dreapta. Sigur. De exemplu, la Sturza. Eu vreau să vorbesc că în PPDA sunt persoane care au colaborat și cu comuniștii, și cu socialiștii, și cu oamenii lui USAT, care ideologia nu e pe primul plan la ei. Aici sunt de acord. Ei sunt partid tactic și au interesul inclusiv al țopilor din Germania să revină acasă. Și în scopul ăsta țopii... Și nu numai pur și simplu să revină, dar să revină în business. Să rezolve problemele cu justiția, să revină în business. Și aici ei nu au... Maia Sandu niciodată nu o să-și permită să calce anumite linii roșii.
sau Partidul Liberal, sau PUN-ul lui Șalaru cu Băsescu. Corect, corect. Pe când PPD-ul nu are liniile astea roșii ideologi. El are o anumită... Ei, spunem așa, da, ele nu sunt, da, chiar tranșante. Da, ele, da, totuși există, dar sunt, cum zice Rusu, mai răzmâtâie. Așa e în ghilimele. Eu aș spune că este un partid de conjunctură pentru a-și rezolva anumite grup, probleme de grup. Și în caz, deci, de asta e mai periculos. În sensul ăsta șpedeul. În sensul ăsta, sub aspect ideologic, șpedeul tot nu are niște linii așa absolut tranșante. Acolo toți sunt oameni diferiți. PD-ul întotdeauna a fost un partid centrist, centrist în Național Social-Democrată, care în prezent... În declarații, domn Mihăieș. În fapte, în fapte au colaborat cu unioniștii cot la cot, Filip, mână la mână. Da. Vrem, noi, nu vrem, astăzi duce o politică pro-europeană clară, recunoscută de Statele Unite și Uniunea Europeană. Și este într-o problemă mare cu Federația Rusă. Asta e realitatea. Deci, este un guvern care îndeplinește programul de asociere. Și asta este fapta, nu? Că sunt în PD și persoane care poate și bun, au altă opinie. Eu zic că să revenim un pic la alegerile locale și la ceea ce s-a întâmplat. Alegerile locale, da, o să conteze doi factori. Primul factor, ce o să facă electoratul doamnei Silvia Radu și personal Silvia Radu, dacă o să îndemne sau nu, să voteze cu un candidat sau cu altul. Aici, iarăși, sunt două variante. Ea poate să îndemne, deschis, pe cineva să voteze, sau poate să tacă, zic că votați cum doriți. Și atunci o să fie chiar interesant, o să fie un fel de loterie. Da. Și varianta numărul, și a doilea factor important din punctul meu de vedere o să fie ce o să facă USATA și electoratul lui din Chișinău, care sunt circa 4-5%, care sunt foarte și foarte organizați. Dacă aceste două electorate o să decidă rezultatul din turul 2. Și mai este încă și al treilea component. Cu asta eu sunt absolut uniuniști, de acord. Uniuniștii, nu, uniuniștii, eu cred că eu să în majoritatea o să cu Năstase. Dacă are a treilea, da, factor? Da. Dar următorul factor este indecișii. Cei care n-au ieșit la alegeri. Și aici eu nu sunt chiar absolut de acord. Credeți că iese mai multă lume la vot? Nu știu. Eu, în orice caz, știu un lucru. Spre deosebire de domnul Mihăieș, mie îmi pare altfel. Mai pasiv este electoratul de stânga și nu cel de dreapta. Pe timpul Voronin, într-adevăr, electoratul de stânga era mai activ. Dar știți, eu am probe că vorbesc. Îmi permiteți să termin gândul și pe urmă. Da, da, da. Dar da. Eu, desigur că n-am făcut sondaje sociologice, dar eu discut cu oamenii. Structura și pe vot, pe dați-mi voie să termin gândul pe genul și pe vârstă este cunoscută. Dați-mi termin gândul și pe urmă, dumneavoastră o să mă completați sau invers. Sigur. Deci uitați-vă care chestia. Discutând cu mulți oameni, zeci, poate chiar și sute de oameni pe parcursul unui timp mai mare. Deci cam vreo 40 minimum de procente din tot electoratul de stânga este absolut decepționat în toate partidele de stânga. În comuniști, în socialiști, și nu iese la vot și nu votează. Ca formă, deci, de protest. Eu, pur și simplu, știu concret pe oameni. Eu n-am făcut sondaj în genere, dar știu concret pe oameni. Și reieșind din asta, fac concluziile respective. Și e foarte greu să-i convingi pe oamenii ăștia să iasă cum să voteze pentru Ceban. Înțelegeți care e chestia? Iată, dacă Ceban o să reușească să-i convingă anume segmentul ăsta de stânga, pe oamenii ăștia, cum spune asta, că sunt pro-ruși, chiar ruși. Sau rusofoni, hai, vorbitori de limba rusă. Vorbitori, da, de limba rusă. Și pro-ruși. Nu sunt pentru ruși. Da, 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 sunt ăștia mulți. Deci, în sensul ăsta, deci oamenii ăștia sunt printre ei foarte mulți care nu au încredere aici, în niciun partid de stânga. Acum, dacă îmi permiteți, aici vreau să fac ceva observații importante. Spuneți. Structura votului s-a văzut foarte clar. La Comisia Electorală Centrală, bineînțeles că oamenii vin cu buletinul să voteze și știm doi parametri. Primul parametru care îl cunoaștem vârsta. Da. Știm foarte bine și de la 18 și 25. Limba. Și limba. Aproximativ puteți să ne dăm voi și aici cu limba. După... Ce regulitin într-o limbă sau sigur, în altă, sigur, da. 18-25 de ani, ați văzut, au votat doar 6%. Uh-huh. Ăștia, mărătea, vă dați seama cum ne votează stânga. Ăștia nici nu o să votează în genere pentru nimic. Ăștia sunt foarte puțini. Da. 25-35, iarăși, sunt puțini la vot. De ce mai mulți sunt de la până la 70? Păi că mai ăștia și-au rămas. Persoane de vârsta 3. Sigur, sigur. Și ăștia mai mult votează stânga, pensionare. Asta este nu numai în Moldova, dar și în Franța și unde nu te duci, pensionarul totdeauna votează partidul de stânga. Partidul de stânga sunt cele care, prin excelență, reprezintă pensionarii, trudeași, este, cum spunea cândva, muncitorii, pătrurile defavorizate. Dar noi nu mai avem deja muncitori. Pensionarii avem, dar pensionarii avem. Pensionarii avem. Și aici mai este un factor important. Vorbitorii de limba rusă, orice s-ar întâmpla, Republica Moldova întotdeauna o să voteze candidatul de stânga. Cum? Foarte pasiv. Cum doar nu? Sunt foarte pasiv, domn Peș. Nu iese la alegeri. Nu știu, eu mă uit la Ion Ceban la rezultat și eu văd că eu ieșit la alegeri. Poate nu toți, dar Ion Ceban e primul loc. Din cunoscuții mei, cam jumătate din rusofoni nu ieșit la vot. Și n-au de gând să iasă în corul 2. Eu încerc să-i conving, să-l lămuresc că
sunt două variante, una rea și una în genere rea. Alegeți-o pe cea mai bună. Zici, alegeți-o în orice caz, dați să încercăm încă o dată, dați-mă încercăm. Dar că... sunt de acord că pentru ambele flanguri și pentru cel de stânga și pentru cel centrist pe care îl reprezintă Năstase, nu e de dreapta Năstase, nu mai spuneți chestia asta, nu e adevărat. Năstase e centrist, 100% citist. Hai să spunem așa, este un oportunist conformist. Este un oportunist centrist, să-i spunem așa, Năstase. Corect. Deci pentru Năstase și pentru ce bani este o problemă, mobilizarea la vot. Cine o să-și mobilizeze mai bine simpatizanții și membrii, același o să câștige. 100% de dreptate. Da. Domnul Nazărea, vorbim de o anumită teamă a domnului Năstase de a participa, iată, la aceste dezbateri publice în centrul Chișinăului, pentru că ăsta, până la urmă, ar fi evenimentul zilei. Nu cred că-i teamă. Nu există niște schelete acolo în dulap? Eu nu cred că aici e teamă. Invers. El, prin asta, vrea să trimite un mesaj electoratului potențial că, învinuindu-l pe Cioban, precum că el este direct sau indirect controlat de Plahotniuc, eu nu vreau să am nimic cu oamenii ăștia. Eu, ieșind, acceptând propunerea lui Cioban, în sensul ăsta, mă scriptez. Eu așa lămuresc logica lui Năstase și uite, în felul ăsta au vorbit și slusă. Domnul Hăieș, o secundă. Dar dacă am privit pe aceeași lungime de undă, celălalt este controlat de un alt oligarh. Păi absolut îți de acord cu dumneavoastră, dar eu, vedeți că, stați o leată. Vă rog. Domnul Mădan, eu când am spus lucrul ăsta, eu am vorbit despre logica, dumneavoastră m-ați întrebat logica lui Năstase. Da. Eu am încercat să intru în pielea lui Năstase. Poate eu greșesc. Poate el alt fel interpretează lucrurile. Eu vă spun altfel. Dar asta nu înseamnă că eu așa consider. Da. Eu foarte tare m-aș teme să cred că socialiștii și cu totul meu Cioban au, într-un fel sau altul, legătură cu Plahotniuc și sunt controlați cu totul meu Plahotniuc. În așa caz... Această campanie electorală a început cu 12 candidați. Unul a fost exclus, au rămas 11. Atunci când analizăm datele care au fost oferite de către CEC, până la urmă identificăm 3 candidați reali care ar fi putut ocupa această funcție de primar. Ce se întâmplă cu ceilalți? Pentru că am văzut, dacă nu mă înșel memoria, 5 candidați care au luat sub 1%. În democrație există și la... întotdeauna partide lideri, partide importante. Da. Partidele sunt organisme vii care au perioada de înflorire, perioada de decădere. Uitați-vă la Partidul Comuniștilor, care nici nu a înaintat măcar candidat în alegerile respective. Cândva Partidul Comuniștilor ținea, apropo, din 98 până în 2010, Borodin era imbatabil. A câștigat toate alegerile la scor mare. S-a obosit Borodin, s-a ruginit partidul și uitați-vă că acum au locul lor socialiștii deja. Care au în sensul ăsta, mă iertați, când spuneți dumneavoastră s-au obosit, probabil că le mai îmbrăcați în ghilimele. Da. Deci aici Năstase vrea să-l învinuiască pe Cioban, Dodon și toată echipa socialiștilor în păcatele în care a fost implicat Voronin. Voronin nu că pur și simplu e legat de Plahotniuc. Voronin, în mare parte, l-a creat pe Plahotniuc. Înțelegeți? Plahotniuc a fost o perioadă de timp, cum spun moldovenii noștri, coșiliocului Voronin. Într-un business cu Fiorsu a fost împreună. Deci, iată, în asta vrea să-l învinuiască acum Năstase pe Dodon, Cioban și tot Partidul Socialiștilor. Într-adevăr, Dodon a fost ministrul economiei și a ieșit din mantaua lui Voronin, aici e logic. Dar în ce măsură astăzi el este dependent de Plahotniuc, eu aș vrea să cred că el este independent de Plahotniuc. Bine, aici deja, într-adevăr, din punct de vedere tactic, depinde foarte mult cum o să pareze Cioban anumite lovituri care vin din partea lui Năstase. Să știi că Năstase și Trustul Jurnal TV joacă murdar și aplică lovituri sub centură, asta este, ei sunt... din punctul meu de vedere, campionii PR-ului negru în Republica Moldova, orice ar spune ei, ei sunt campionii. Ei când vorbesc de anumite interceptări, se ne aduce în aminte că ultimele interceptări și cu Tănase și cu Constantin Botar de APD s-au dat la Jurnal TV. Înseamnă că ei au posibilități de interceptare sau cel puțin cineva le vinde sau le livrează aceste interceptări și le dau în toată ziua când au nevoie. Le toarnă și când a apărut o interceptare cu Năstase, s-au făcut un tărăboi cosmic, inimaginabil de ce în societate. Deci trebuie să înțelegem o chestie. Socialiștii și Cioban nu sunt atât de antrenați în PR negru cum este Năstase și echipa de ziariști care îl deservesc.
Pentru că și USATA-i, de fapt. Și USATA-i, USATA-i, da. USATA-i plus Jurnal TV, asta este o armă atomică pe PR negru. Și aici socialiștii trebuie să-și găsați un specialist în PR negru, să contracareze. Asta nu e simplu, să contracareze chestiile astea. Trebuie să le vezi cum sunt construite, trebuie să cauți soluții cum să le, ca o mină, cum să o deminezi, cum să vii cu contra-argument. Dacă vii ceva, ce am văzut eu astăzi, el a venit cu programe, a venit cu răspunsuri la întrebări, el face campanie pozitivă. Da. Pe când Năstase nu poate să vină. Dar nu-i ajunge și ei, despre ce am vorbit eu. El trebuie să arăte echipa, nu pur și simplu băiței ăștia, membrii Consiliului Municipal, cu care ies el. Păi ce am vrut să spun. El trebuie să vină cu o echipă de oameni serioși. Da. Ceban face campanie pozitivă, Năstase nu poate să vină acolo, pentru că el nu cunoaște atât de bine problemele ca Ceban de primărie. Evident. Și el trebuie timp să ne studieze. El am văzut cum s-a prezentat Năstase la dezbatere, el nu știa subiectele. El putea dar poți deveni subiectele. Primar necunoscând el doar probleme. N-a fost nici în Consiliul Municipal. El face politică. El face politică. Și nu-i convine să coboare la subiectele concrete de canalizare, da, de drumuri. Lui, de asta nici nu vine. Lui trebuie să țină subiectele în politice. În sensul ăsta, iertați, domnule Ieș, eu deseori, poate că nu la direct, la indirect, spun că Năstase e un al doilea chirtoac, care nu știe din care parte să ține mătura. Sigur că da, da. Mătura e menită pentru a mătura gunoiul. Și Năstase, maximum ce o să-i dă, ca să termină gândul meu, maximum ce o să-i dă lui Ceban, Năstase, una sau două dezbateri televizate și în dezbaterile astea o să vină convinuiri sub centură, convinuiri sub centură, o să le vedeți. Pentru că lui nu-i convenit să arugă la problemele reale. Da. Domnul Nazaria, în această campanie electorală am asistat cel puțin la un paradox. Este vorba de trei candidați pentru unioniști. Păi slava Domnului! Că trei și nu-i unul. Nu au putut ajunge la un consens pentru că... Probabil că luptă pentru... Sunt probabil mai multe surse de finanțare. Dacă ar fi doar una, decisiv. Dacă ar fi doar una, probabil că ar fi un candidat. Așa eu bănuiesc. Dar ceilalți... Este o concurență acolo. Stați puțin că a venit tare Băsescu peste toată echipa din PL și vrea să le ia electoratul. În mod clar, ați văzut că Codreanu a luat mai sus decât Munteanu. Și asta deja nu e un indicator că PL-ul e în cădere liberă. În Chișinău, PL-ul, unde mai are în Consiliul Municipal vreo 16 consilieri municipali, unde sunt atâția baroni de ăștia locali, care au întreprinderi mari private și cu construcții. Ei au pierdut electoratul. Eu repetat calea lui Roșca. Da, da. Bine, dar Roșca a mers la trădare ideologică. Și electoratul a apreciat că trădare ideologică. Aștia au furat. Da, aștia au mers pe calea corupției. Da. Și aici electoratul îi penalizează pentru alte păcate. Domnul Mihăieș, până la urmă, Partidul Unității Naționale, nu am acum cifrele în față, dar au acumulat aproximativ... 4,355. Asta este electoratul și fidel... Și Munteanu îmi pare că 3,69, dacă până nu la 4. Deci, tot aproximativ 4. Deci aici, ca să înțelegeți, Codreanu a fost, din punctul meu de vedere, un candidat slab. Dacă candidat un Băsescu, vă dați seama că era complet alt rezultat. Deci, atuul cel mai puternic al PUN-ului este Băsescu, care a fost doar președintele României, care are autoritate în cercul celor care se consideră români, care a dat cetățenie română, etc. Dacă Băsescu i s-ar da cetățenie moldovenească și ar veni să candideze aici la parlamentare primul pe listă, ca locomotiv, el sigur duce la 10% partidul ăsta, ca minimum. În cazul că nu e Băsescu în față, oricum, jumătate din acest electorat, în circa 10% pe scară națională, a venit la Băsescu, a venit la PUN. Da. Deci PUN-ul ușor o să îngurgiteze pe leu, asta e clar. Domnule Nazaria, cred că mai avem un minut jumătate în cadrul acestei emisiuni. Eu vreau să vă întreb, se fac tot mai multe voci cunoscute în societate sau auzite, potrivit căreia această campanie electorală, respectiv acest mandat pentru un an, ar asigura celui care câștigă o continuitate de 4 ani. Împărtășiți aceeași viziune? Înseamnă câștigarea în 2018 a primăriei și după aceea asigurarea că totul va fi ok? Fără îndoială, acel om care va câștiga alegerile la funcția de primar va avea o prioritate foarte serioasă și la alegerile municipale. Dar primarul noi îl alegem nu pentru un an, noi îl alegem pentru 4 ani. Și evident că el va lucra încă 3 ani împreună cu Consiliul Municipal care va fi ales în anul viitor. Și în sensul ăsta de figura primarului mult depinde și componența viitorului, viitoarea componență a Consiliului Municipal. Dar viitorul primar care mai are a lucra un an cu actualul Consiliu, cât vor fi de compatibili? În orice variantă vor fi probleme. În orice variantă. Eu cred că Ceban mai degrabă va găsi limbă comună cu, ca minimum, cu pediștii. Da. Dar nu numai.
posibil chiar și cu unii peliști, care mi-e greu de spus aici. Dar Năstase probabil că nu o să găsească limbă comună cu nimeni. Domnule Mihai și domnule Nazarie, eu vă mulțumesc pentru amabilitatea de a participa la această emisiune. Vă aștept și cu alte ocazii pentru a continua cele discutate astăzi. Stimații telespectatori, vă mulțumesc pentru atenția de care dați dovadă întotdeauna. Rămâneți alături de noi. Pe curând! Cu toate în continuare.